Aproximativ 19.000 de carnete de muncă se află încă în cadrul Inspectoratului Teritorial de Muncă Suceava. Șeful instituției a făcut un apel către suceveni să se prezinte la inspectorat pentru a-și ridica cărțile de muncă. Începând cu 2011, transmiterea angajărilor, a modificărilor contractelor de muncă, a încetărilor acestora, se face de către angajatori direct în baza de date a Inspectoratului Teritorial de Muncă Suceava în format electronic. Carnetele de muncă anterior folosite acestui an, adică 2011, se află încă în număr destul de mare în evidențele noastre. Mai exact, avem în arhiva Inspectoratului, la ora la care vorbim, un număr de 18.800 de carnete. Rog pe această cale persoanele care nu și-au ridicat până la acest moment carnetele de muncă din evidențele noastre să se prezinte la sediul Inspectoratului Teritorial de Muncă Suceava, unde să le ridice. Această activitate se desfășoară la noi cu foarte mare operativitate, zic eu, respectiv aproximativ 5 minute, 10 minute.